So Zephaniah chapter 3 tonight. Zephaniah 3. We're going to follow up what we said about the sheep and goat judgment Vom last week. continua ceea ce am vorbit săptămâna trecută despre judecata capre și judecata oi. Which I prayed about it and chose to do this. Care m-am rugat pentru acest lucru și am ales să fac aceasta. Because sometimes I rush through events. Uneori mă grăbesc prin aceste evenimente. And we get so much into just the broad details. Și suntem atât de mult în detaliile mari. That we miss some of the more interesting parts. Că lipsim unele din părțile cele mai interesante. Or, for example, Sau ca exemplu, like what we did when I preached on the marriage supper of the Lamb, așa cum am făcut când am predicat despre cina nunții mielului, is that in that message, e că în acel mesaj, I tried to show that through the Bible the focus is on gathering the bride. am încercat să arăt prin Biblie că accentuarea este în adunarea miresei. And for different reasons, I never discussed whether there's a literal marriage supper. Și pentru motive diferite niciodată nu am discutat dacă este sau nu o cină de fapt. And I almost feel like I need to go back and preach a part 2 to that. Și aproape mă simt că vreau să merg înapoi să predic o parte despre acest lucru. Especially since we had a really good discussion on that in our Bible study the other night. Și în mod special din cauza că în studiul nostru biblic aseară am avut o discuție foarte bună despre aceasta. Where Jonas and Ken gave me some great thoughts. Unde Jonas și Ken mi-a dat niște lucruri foarte minunate. That would help to show where there is a literal supper. Care m-ar ajuta să vă arăt unde este în mod literal o cină adevărată. So I didn't want to make the mistake. Nu am vrut să fac aceeași greșeală. Where a month and a half later I realized I almost need to preach a sequel to that. Unde după o lună jumate am realizat că trebuie să predic o continuare. And so I wanted to pause a little bit on this Și am vrut să pauzez, să mă opresc un pic la acest lucru. So in Zephaniah, we're just going to read verse 8 and 9. În Zephaniah vom citi versetul 8 și 9. So we're making one verse of progress tonight. Vom face un verset, un progres cu un verset aici. Therefore wait ye upon me, said the Lord, until the day that I arise up to the prey. For my determination is to gather the nations, that I may assemble the kingdoms, to pour upon them mine indignation, even all my fierce anger, for all the earth shall be devoured with fire, the fire of my jealousy. De aceea așteptați-mă, spune Domnul, până în ziua în care mă voi ridica pentru pradă, căci hotărârea mea este să adun națiunile, să strâng împărățiile și să învărs indignarea asupra lor, toată mânia mea înverșunată, pentru că tot pământul va fi mistuit de focul geloziei mele. For then will I turn to the people a pure language, that they may all call upon the name of the Lord to serve him with one consent. Pentru că atunci voi da din nou popoarelor o limbă curată, ca toți să cheme numele Domnului și să-i servească într-un singur gând. Now, the question that we want to answer tonight, întrebarea care vrem să răspundem în această seară, because we looked at what was the purpose and when will the judgment take place. Că ne-am uitat la care era scopul și când judecata va avea loc. In this case, I want to look at what happens after. Și în acest caz vreau să ne uităm la ce se va întâmpla după. Not in the sense that I want to go into the Millennial Reign right now. Nu în sensul că vreau să mergem în anii de domnie acum. That is something we have to study, but that's not what I mean by this. Este ceva care trebuie să studiem mai târziu, dar nu ce vreau să studiem acum. What I mean Ce am vrut să spun is we still have to consider încă trebuie să considerăm what are the consequences of this judgment going forward. Care sunt consecințele acestor judecăți în ce ajunge. Because we understand the judgment seat of Christ, Noi înțelegem judecata la scaunul lui Hristos. where believers are awarded according to how they have served Him. Unde cei care credincioși sunt răsplătiți conform cum ei l-au slujit pe El. That they receive the crowns and then they lay them back down at His feet. Căci ei au primit coroanele lor și apoi le-a pus la picioarele lui Isus. And the consequences of that judgment Și consecința acestei judecăți are what level of responsibility He lays upon you in His kingdom. este ce nivel de responsabilitate pune asupra ta și asupra împărăției lui. We can understand the great white throne judgment. Noi putem să înțelegem judecata la tronul cel mare alb. Consequences of that one are easy. Consecințele acestuia sunt ușoare. It's where all the unbelievers receive eternal judgment. Unde sunt cei care nu sunt
credincioși vor primi judecată eternă. The consequences of that are eternity in the lake of fire. Consecințele acestora sunt eternitatea în lacul de foc. Now, the question then that remains Întrebarea care încă mai rămâne are really the consequences of the sheep and goat judgment. sunt într-adevăr consecințele la tronul judecății oii și a caprei. Now, we saw the immediate side of that. Am văzut imediat partea That those nations which God says aren't worth letting them go in. că aceste națiuni care Dumnezeu a spus că nu sunt vrednice de să le lase să intre. That He says He'll destroy them before the kingdom begins. Că El a spus că le va distruge înainte ca împărăția să înceapă. But those kingdoms that meet the standard, Dar aceste împărății care împlinesc standardul, which we have to agree is a pretty low standard, care trebuie să fim de acord că este un standard foarte josnic, of simply caring for the least of people, în mod simplu să le pese de cei oameni de mai prejos. De cei oameni care now sunt. there are some other verses we could take into that, Sunt alte versetele care putem să le aducem aici. but leaving that as the standard we're looking at. Dar lăsăm aceasta ca fiind standardul. Then those kingdoms, Aceste împărății, dar, we know the consequences, they'll enter into His kingdom. noi știm că consecințele este că ei vor intra în împărăția Lui. Maybe I should say those nations for lack of Ar confusion. trebui să spun aceste națiuni. That they'll enter into Christ's 1,000-year kingdom. Că vor intra în acei 1000 de ani a lui Hristos. However, I think that we can answer one question tonight, though, Dar cred că putem să răspundem la o întrebare în această seară. as to what is the ultimate destination of the survivors. Ca ce este ultima destinație a celor care trăiesc? What's going to happen from here? Ce se va întâmpla de aici? Now, to one degree, you already know. La un moment, până într-un punct, tu deja știi. Because you know they're going into Christ's Tu kingdom. știi că va intra în împărăția lui Hristos And that for 1,000 years, they'll be a part of și that. pentru 1000 de ani vor avea parte din ce se întâmplă, se petrece. But the Bible gives us more information than just that. Dar Biblia ne dă și mai multe informații. And in fact, actually, Revelation 20, Și de fapt Revelație 20 in its discussing of what happens immediately after the 1,000 years, discută despre ce se întâmplă imediat după cei 1000 de ani. answers this question itself. Răspunde la această întrebare ea însăși. So Revelation 20, Revelație 20 and we'll begin in verse 7. și vom începe cu versetul 7. And when the 1,000 years are expired, Satan shall be loosed out of his prison, and shall go out to deceive the nations which are in the four quarters of the earth, Gog and Magog, to gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea. Iar când se vor împlini cei 1000 de ani, Satan va fi deslegat din închisoarea lui și va ieși pentru a înșela națiunile care sunt în cele 4 colțuri ale pământului, Gog și Magog, să-i adună pentru bătălie pe ei, al căror număr este ca nisipul mării. And they went up on the breadth of the earth, and compassed the camp of the saints about, and the beloved city, and fire came down from God out of heaven and devoured them. Și a urcat peste lărgimea pământului și a încercuit tabăra sfinților și prea iubita cetate, dar a coborât foc de la Dumnezeu din cer și a mistuit. Now, I think tonight, În această seară, cred, when we look at this, când ne uităm la aceasta, there are two great sunt questions două întrebări mari. concerning the survivors, În legătură cu cei care au supraviețuit, but also concerning another one. dar de asemenea în legătură cu alta. And that's why on earth, Și aceasta este de ce, after the devil has been bound for 1,000 după ce years, diavolul a fost legat pentru 1000 de ani, does God let him loose? Dumnezeu îl mai lasă deslegat. And I think both of these things are answered in the Și same cred că way. amândouă sunt răspunsurile. So the first thing I want you to notice, though, from Revelation, Primul lucru care vreau ca să-l observați de Revelație is that all the way to the end of the 1,000 este years, până la sfârșitul celor 1000 de ani, part of Magog still survives. parte din Magog încă va supraviețui. Now that's important Aceasta este important because they're treated as the chief part of the Antichrist kingdom. din cauza că sunt tratați ca partea cea mai mare în împărăția lui Anticrist. Now, we identified in our study on that În studiul nostru am identificat which part of the world we believe that is. care parte din lume crede noi că este. And I'll deal with that in a minute. Și voi vorbi despre aceasta
imediat. But I think one answer you'll see in Dar this cred că un răspuns care îl vezi aici is that there has to be a dividing of the survivors. este că trebuie să fie o divizare a celor care supraviețuiesc. Because if you remember where we left off, Dacă vă aduceți aminte de unde am rămas, he said to the righteous spune celor drepți that they would inherit eternal life. că ei vor moșteni viața eternă. Which if you go back a few verses, Dacă mergi înapoi cu câteva versete, we see the resurrection unto life. vei vedea acea înviere spre viață. We see that he says, and this is the resurrection unto life, Vezi că spune că aceasta este înviere spre viață, which the second death hath no part. care a doua moarte nu are nicio parte în ea. And so we see that happening Vedem că aceasta se întâmplă just before the 1,000 years begins. înainte ca cei 1000 de ani să înceapă. And then, of course, we know that there'll be the resurrection unto death after the 1,000 Și years. cu siguranță știm că va fi o înviere spre moarte după cei 1000 de ani. So we know going into Noi this, știind, mergând spre acestea, obviously he says we're going to be here because he says we'll rule and reign with cu him. siguranță spune că noi vom fi aici din caz spune că noi vom domni cu el. In fact, what he's teaching De fapt, ce ne învață is that all believers, este că toți credincioși, toți care cred, even those who believe because they accept it during the tribulation chiar period cei care cred acceptându-l pe el în anii de încercări and going all the way back into the Old Testament, și până în Vechiul Testament, they will all be here. ei toți vor fi acolo, They all will have been raised and have a glorified body by toți vor that fi point. ridicați și vor avea un trup glorios până în acest moment, But then you have something you have to consider though. dar avem ceva care trebuie să considerăm. And that's that you have people here though who don't believe Christ. Și aceasta este că avem aici oameni care nu cred în Hristos. People who after 1,000 years of having him as a king Oameni după ce 1000 de ani, avându-l pe el ca împărat, would still be willing to follow after the devil. încă vor fi voioși să urmeze pe diavol. And so when you consider that, Și când consideri acestea, you see there is a clear division as to who's going to be here. vezi că este o divizie clară despre cine va fi aici. Because he's teaching his people will be gathered with him at Jerusalem at Din this cauza point, că el ne învață că poporul lui va fi adunat cu el la Ierusalim. which we'll go back to the Old Testament to see more about in a minute. Mergând înapoi în Vechiul Testament și vom vedea imediat. But that the unbelievers Dar cei care nu cred, necredincioșii, will still be here. vor fi încă aici. They just won't be gathered together to worship him. Ei doar nu se vor aduna împreună să se închină lui Isus. And it's at the end of the 1,000 years they'll gather to make war Și instead. la sfârșitul celor 1000 de ani se vor aduna și vor face război în loc de aceasta. So I think in order to help make sense of this for you, În ordine ca să vă ajute să vă facă sens, we have to go back to Isaiah. trebuie să mergem I do ask you to mark your place in Revelation though, Vă rog să vă țineți locul în Revelație. because we are coming back here at the end of the Din message. cauza că la sfârșitul mesajului ne vom întoarce înapoi. So Isaiah, and we'll start in chapter 66. Isaia 66. Isaiah 66 gives us some insight Isaia 66 ne dă o vedere to how that God is dividing the survivors. despre cum Dumnezeu divizează, desparte acești supraviețuitori. So looking in verse 15, Uitându-ne versetul 15, it says, "Behold, the Lord will come with fire, and with his chariots like a whirlwind, to render his anger with fury, and his rebuke with the flames of fire. căci iată, Domnul va veni cu foc și cu carele lui ca un pârteș de vânt, să întoarcă mânia lui cu furie și mustrarea lui ca flacăra de foc. For by fire and by his sword will the Lord plead with all flesh, and the slain of the Lord shall be many." Fiindcă Domnul se va judeca prin foc și prin sabia lui, cu orice făptură și cei uciși de Domnul va fi mulți. They that sanctify themselves and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst, eating swine's flesh and the abomination and the mouse, and shall be consumed together, saith the Lord. Cei ce se sfințesc și se curățesc în grădinile din spatele unui copac care este în mijlocul mâncând carne de porc și urăciunea și șoarecele, vor fi mistuiți împreună, spune Domnul. So you see, this is building up to his coming, the verses we're Vezi că reading. aceasta conduce până la venirea lui. And even his coming with the judgments we've already talked Și about. apoi venirea lui cu judecățile despre care am vorbit deja. He says in verse 18, Versetul 18 spune: "For I know their works and their thoughts, it shall come
that I will gather all nations and tongues, and they shall come and see my glory. Căci eu cunosc faptele și gândurile lor, se va întâmpla, că voi aduna toate națiunile și limbile, iar ele vor veni și vor vedea gloria mea. And I will set a sign among them, and I will send those that escape of them unto the nations, to Tarshish, Pul, and Lud, that draw the bow, to Tubal and Javan, to the isles afar off, that they that have not heard my fame, neither have seen my glory, and they shall declare my glory among the Gentiles. Și voi pune un semn printre ei și voi trimite pe cei ce scapă de ei, la toate națiunile, la Tarsis, Pul și Lud, pe cei ce încordează arcul, la Tubal și Ivan, la insule de departe, care nu au auzit de faima mea, nici nu au văzut gloria mea, și vor vesti gloria mea printre neamuri. Now, a lot of people take this passage Mulți oameni iau acest pasaj and they talk about the church, și vorbește despre biserică. and they try to make it fit that way. Încearcă să facă ca să potrivească în acest loc. The thing is, if you keep reading, Problema este dacă continui să citești, you will find that he talks about the new heaven and new earth vei here. observa că vorbește despre cerul nou și despre pământul nou. And we've just read about him coming and judging the nations. Și am citit despre el că vine și judecă națiunile. So, the fact that this Faptul că aceasta and Isaiah 65 și Isaia 65 are dealing with his kingdom au de a face cu împărăția lui, can be seen in that kind of stuff. poate să fie văzut aici. Because Isaiah 65 also talks about the new heaven and new earth. Isaia 65 de asemenea vorbește despre un pământ nou și despre un cer nou. And in fact, Isaiah 65 talks about what life will be like during that millennial reign. De fapt, Isaia 65 vorbește despre cum va fi viața în acei 1000 de ani. However, this talks about the part we're focusing on tonight. Dar aici vorbește despre partea la care vrem să o vorbim în această seară. And that's what's going to happen to those that escape from the judgment. Și aceasta este ce se va întâmpla celor care vor scăpa de judecată. Or as we would say, those who survive. Sau așa cum spune noi cei care au supraviețuit. He teaches that they will be sent out into all the nations Ne învață că ei vor fi trimiși în toate națiunile. To gather people, to gather the believers from every nation. Să adune pe cei care cred, credincioși din toate națiunile. Because pay attention to how he says it. Din ca să dai atenție cum spune. He says that they will escape to gather, maybe I'm getting ahead of myself, into your brethren. I'm sorry, in verse 20, and they shall bring all your brethren for an offering unto the Lord out of all nations, upon horses and in chariots and in litters, and upon mules and upon swift beasts, to my holy mountain Jerusalem, saith the Lord, as the children of Israel bring an offering in a clean vessel into the house of the Lord. Iar ei vor aduce pe toți frații voștri ca ofrandă Domnului din toate națiunile pe cai în care și pe tărci și pe catâri și pe animale iuți. La muntele meu sfânt, Ierusalim, spune Domnul, precum copiii lui Israel aduc o ofrandă într-un vas curat în casa Domnului. And I will also take of them for priests and for Levites, saith the Lord. Și de asemenea voi lua dintre ei ca preoți și ca leviți, spune Domnul. Now, this idea of him gathering the brethren from all of the nations, Această idee de a aduna pe frați dintre toate națiunile and making them priests, și făcându-i pe ei preoți, I think can be understood like cred this. că poate să fie înțeles în așa fel. That after that judgment, După acea judecată, those nations that survive, aceste națiuni care au supraviețuit, he teaches that he is going to preach to them and try to teach his way. el ne învață că el va predica și va încerca să-i învețe căile lui. In fact, we read one extra verse in Zephaniah to get to that point. De fapt, în Zephaniah am citit un verset extra ca să să ajungă la acest punct. That he says he's going to teach the nations his way. Care spune că va învăța națiunile în felul căile lui. Even to the point he's going to change their language. Chiar până când va schimba și limbile lor. But we saw last week Da, o săptămână trecută am văzut that each passage we went to, fiecare pasaj la care am fost, he said after that judgment takes place, el a spus după ce acea judecată s-a întâmplat, he's going to teach his way to the nations. el va învăța căile lui națiunilor. So as this is taking place, În timp ce aceasta va avea loc, that he's being preached to all the nations, că el a predicat înaintea tuturor națiunilor, he says some who've never heard the gospel and don't know him, spune că unii nu vor ști Evanghelia și nu-l vor cunoaște. that
in that time, În acel timp, all the believers are going to start gathering together to Him. toți care vor crede vor începe să se adună împreună spre El. In fact, what's De interesting, fapt, ce este interesant, if we didn't see it in this passage, we'll see it in one of the others, dacă n-am văzut în acest pasaj, vom vedea în altul, is that when these believers gather este together, atunci când acești credincioși se vor aduna, they'll be there every day. ei vor fi acolo în fiecare zi. And they'll be worshiping Him every week. Și va fi închinare fiecare săptămână. Whereas the nations, Unde națiunile, what we saw several weeks așa ago, cum am văzut cu câteva săptămâni is that înainte, they're going to come once a year. ele vor veni doar o dată pe an. And so you're seeing that there is a dividing already taking place. Vedem că este o divizare, despărțire deja care se întâmplă. That God's people Că poporul lui Dumnezeu are now coming out of those acum nations vine din aceste națiuni that were left behind. care au rămas în Those spate. that weren't destroyed during the judgment. Cei care nu au fost distruși în timp de judecată. And they're gathering to Him in Și Jerusalem. ei se adună spre El în Ierusalim And He says He's making them as priests unto și Him. spune că îi face ca preoți pentru El. Now, I think that's interesting Eu cred că aceasta este interesant, because you'll notice în caz că vei observa, those that were killed during the tribulation. cei care au fost omorâți în timp de necazuri, He did the same thing with them. El a făcut același lucru cu ei. That one of the times you see them in the book of Revelation, Odată când îi vezi în cartea Revelația, it said that you see them standing in the sea of glass. It's like crystal. vezi că spune că îi vei vedea stând pe o mare de cristal. Which, if you study what that's about, Dacă studiezi să vezi despre ce vrea să vorbească, everything in heaven tot în cer has an equivalent in the temple or tabernacle. are un echivalent, are o echivalență cu ceea ce era în templu sau în tabernacul. Hebrews even says that. În Evrei spune aceasta chiar. That all of those things were just a picture of the real temple, let's say, that's in heaven. Toate aceste lucruri erau o ilustrație despre lucrurile care sunt în cer. And so the only thing Singurul lucru that we can see the sea of glass that's like under crystal compares to unde putem să vedem comparația mării de cristal is that bronze bowl where the priest would cleanse their hands and feet before starting ministry. este acel lighean de bronz care preoții își spălau mâinile înainte să intre în serviciu. In fact, the Bible makes it quite clear that that's what the comparison De fapt, is. Biblia spune foarte clar că aceasta este comparația. That before the priests went in to do their work, Înainte ca preoții să meargă să-și facă slujba, they had this massive bowl ei aveau acest lighean mare, masiv. that some of the same terminology that describes it Unele din aceleași, unii termeni care describes the sea of glass. descrie de asemenea acea mare de cristal. And before they would begin their service, Și înainte ca ei să-și înceapă serviciul, they would wash their hands and feet. ei spală mâinile și picioarele. So when he says that all those believers who died during the tribulation Când el spune că toți cei care au crezut și au murit în timp de mare necaz, are seen standing in the sea of glass, sunt văzuți standing on it, stând pe mare de cristal, the thing to take away from that, lucru ce poți să înțelegi din aceasta, at least the only thing I've ever found you can take away from aceasta that, este ce am putut să găsesc, cu ce poți să înțelegi. is that from the Old Testament till now, Este din Vechiul Testament până acum, God has taught Dumnezeu ne-a învățat that believers are to be unto Him as priests. că cei credincioși ar trebui să fie pentru El ca preoți. He told Israel, if you believe, I'll make you a nation of priests. Lui Israel a spus, dacă voi credeți, voi face o națiune de preoți. He says of the New Testament believer that you are a priest already, Cei în Noul Testament, celor credincioși le-a spus că voi deja sunteți preoți. that you have the rights and ministry of the priesthood, Că aveți lucrarea și drepturile unui preoției. which is not something I need to get into tonight, Care nu este ceva care trebuie să intru în această but seară. basically it means you have the right to pray, Dar bazic ce înseamnă este că ai dreptul să te rogi, to study and interpret God's word, să studiezi și să interpretezi cuvântul lui Dumnezeu and those kind of things that the priest și would do. aceste lucruri care un preot le-ar face. It's not to be mistaken with preachers and pastors and Să so nu forth. amestece aceasta cu preoții și cu predicatorii și păstorii și așa mai departe. But you see here that those, let's call them tribulation saints, Dar aici vedem sfinții care au trecut prin necaz are being cleansed for that just before the resurrection, sunt curățiți chiar înainte de înviere, or even as part of that. sau chiar parte. But then you see with
the people who are gathering together to them, dar cu acei oameni care se vor aduna împreună, which would be those who survived the care tribulation, vor fi cei care au supraviețuit necazurile. that now they're gathering and also being prepared for priesthood. Acum ei se adună și de asemenea se pregătește pentru preoție. So you see, that's what he's teaching so far. Aceasta este ce ne învață până acum. Then if we go back to Isaiah 43, Dacă mergem înapoi în Isaia 43, he talks about this in a little more detail as well. vorbește despre aceasta în detalii mai amănunțite. Isaiah 43 and verse 3, Isaia 43 cu 3, he says, "For I am the Lord thy God, the Holy One of Israel, thy Savior. I gave Egypt for thy ransom, Ethiopia and Sheba for thee." dar acum astfel spune, fiindcă eu sunt Domnul Dumnezeul tău cel sfânt al lui Israel, salvatorul tău, am dat Egiptul, care a cumpărarea ta, Etiopia și Seba pentru tine. Since thou wast precious in my sight, thou hast been honorable, and I have loved thee, therefore will I give men for thee, and people for thy life. Căci ai fost prețios înaintea ochilor mei, ai fost demn de cinste și te-am iubit. De aceea voi da oamenii pentru tine și popoare pentru viața ta. Fear not, for I am with thee. I will bring thy seed from the east and gather thee from the west. Nu te teme, căci eu sunt cu tine, voi aduce sămânța ta din est și te voi aduna din vest. I will say to the north, give up, and to the south, keep not back. Bring my sons from far, and my daughters from the ends of the earth. Voi spune nordului, renunță și sudului, nu reține. Adu pe fiii mei de departe și pe fiicele mele de la marginea pământului. Even every one that is called by my name, for I have created him for my glory, I have formed him, yea, I have made him. Pe fiecare ce este chemat cu numele meu, fiindcă l-am creat pentru gloria mea, l-am format, da, eu l-am făcut. Bring forth the blind people that have eyes and the deaf that have ears. Aduceți poporul orb care are ochi și pe surzi care au urechi. Let all nations be gathered together, and let the people be assembled. Who among them can declare this and show us former things? Let them bring forth their witnesses, that they may be justified, or let them hear and say, it is truth. Să se strângă toate națiunile și să se adune toate popoarele. Cine dintre ei poate vesti aceasta și să nu ne arate lucrurile din urmă? Să își aducă martorilor ca să fie declarați drepți, să audă și să spună este adevăr. So even this is speaking about it. Chiar acesta vorbește That the point of what's going on că ce se petrece is to gather together everyone who's called by his name. este să adune împreună pe toți care sunt chemați pe numele lui. So I think this is where you have another problem. Aici este unde avem o altă problemă, cred. Where people try to add extra divisions. Unde oamenii încearcă să adauge extra divizii. There is some necessary division. Este o divizie necesară. In understanding, yes, in the Old Testament, În a înțelege că da, în Vechiul Testament, you had Israel as a nation avem pe Israel ca o națiune, that God was trying to work pe through. care Dumnezeu a încercat să lucreze prin ea. I get that. Am înțeles In aceasta. the New Testament, you have the church that God is trying to work În through. Noul Testament avem biserica care Dumnezeu încearcă să lucreze prin ea. In the tribulation, În necazul, mare necaz, God doesn't give them a specific title. Dumnezeu nu le dă un titlu specific. Most people call them tribulation saints. Mulți oameni îl cheamă, pe acei oameni îi cheamă sfinții din mare necaz, That God is trying to work through. care Dumnezeu încearcă să lucreze prin ei. And like with the church, Așa ca și cu biserica, that began with Israel aceasta a început cu Israel and moved out to others. și a continuat spre alții. That's what it was supposed to have been in the Old Testament as Aceasta well. era ce trebuia să fie în Vechiul Testament de That they asemenea. were to declare His praises to all people. Că ei trebuia să declare laudele lui înaintea tuturor. And even with the church, Chiar și cu biserica. it began with Jewish people. A început cu idei, But God said the gospel is not just for you; it's for everybody. dar Dumnezeu a spus Evanghelia nu este doar pentru voi, este pentru toți. The tribulation saints. Oamenii din mare necaz, You know, sfinții, it begins with those Jews getting saved, listening to the two witnesses. au început cu cei doi cu idei, fiind salvați ascultând la cei doi martori. But then He teaches that there will be people saved of every tribe and nation and tongue. Dar apoi ne învață că vor fi oameni salvați din toate triburile și din toate națiunile și limbile. So of course it spreads out throughout the world. Cu siguranță se întinde în întreaga lume.
And the reason I'm saying this Motivul de ce spun, is because a lot of people, when you get to the millennium, mulți oameni când ajung la acești ani de domnie, still try to make a lot of division between the church and Israel. încă încearcă să facă o mare divizii între biserică și Israel. And they wind up also then not juggling the tribulation saints, not knowing what to do with Și them. apoi începe să jongleze cu sfinții din marele necaz și nu știe unde se mai pună. But the truth is, what he's teaching Dar adevărul este cine învață el, is that everyone who's called by his name este că toți care sunt chemați după numele lui are gathering together to worship him. se vor aduna împreună și să se închină lui. Now, if we read on, though, he talks a little bit about the purpose of Dacă this. vom citi mai departe, îi vorbește un pic despre scopul. So let's look at verse 10. Dacă ne uităm în versetul 10, Ye are my witnesses, saith the Lord, and my servant, whom I have chosen, that ye may know and believe me, and understand that I am he. Before me there was no God formed, and neither shall there be after me. voi sunteți martorul meu, spune Domnul, și servitorul meu pe care l-am ales, ca să mă cunoașteți, să mă credeți și să înțelegi că eu sunt El. Înaintea mea nu a fost format niciun Dumnezeu, nici nu va fi după mine. I, even I am the Lord, and beside me there is no Savior. Chiar eu sunt Domnul și în afară de mine nu este Salvator. So he's talking about these ones that are gathered together. Vorbește despre cei care s-au adunat They are împreună. his witnesses Ei sunt martorii lui, that he alone is God. că El singur este Dumnezeu. That he's not created. El nu este creat. When he's saying that part about I am, even I am, Când îi spune acea parte, eu sunt, chiar eu sunt, he's saying that I am the self-existent one. eu spun că eu sunt acel care a existat. That there wasn't a God before me and there's not a God after Că me. nu era un Dumnezeu înaintea mea și nu un Dumnezeu după. I have declared and have saved and have showed then there was no strange God among you. Therefore ye are my witnesses, saith the Lord, that I am God. Verse 12. Versetul 12. Am vestit și am salvat și am arătat că nu era Dumnezeu străin printre voi. De aceea voi sunteți martorii mei, spune Domnul, că eu sunt So Dumnezeu. these people who are gathered together, Acești oameni care se adună împreună, he says, I've seen in you that you don't have a strange God, El a spus că am văzut în voi că nu aveți un Dumnezeu străin. and therefore you're my witnesses that I am God. Și de aceea voi sunteți martorii mei că eu sunt Dumnezeu. Yeah, so you're seeing a little bit of their purpose now. Vedeți scopul lor, de ce se adună acolo un pic. In verse 13, Versetul 13. Yea, before the day was, I am he. And there is none that can deliver out of my hand. I will work, and who shall let it? Meaning to prevent it. Da, înainte ca ziua să fie, eu sunt El și nu este nimeni care să scape de mâna mea. Voi face lucrarea și cine îi se va împotrivi. We have changed the definition of the word let, so don't let that confuse you. Yeah, it's an English thing only. We use it to say, let me do something, or lasana. But for them, properly it should mean prevent. Verse 14, Versetul 14. Thus saith the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel, for your sake I have sent to Babylon and have brought down all their nobles and the Chaldeans whose cry is in the ships. Astfel spune Domnul răscumpărătorul tău, cel sfânt al lui Israel, de dragul vostru am trimis în Babilon și am doborât pe toți nobilii lor și pe caldeni, a căror strigăt este în corăbii. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Sunt Domnul, cel sfânt al vostru, creatorul lui Israel, împăratul vostru. Now, what he's teaching here Ce then ne învață? is that all who are saved, Toți cei care sunt salvați, those who aren't following other gods but believe Him, cei care nu urmează pe alți Dumnezeu, dar crede în El. and I really like the fact that he says all who are called by my name, Chiar îmi place faptul că spune că toți care sunt chemați după numele meu. because that emphasizes a primary point here. Vedem aici că accentuează un punct primar. This is not about Old Testament saints versus New Nu Testament. este despre sfinții din Noul Testament împotriva celor din Vechiul It's not Testament. about dividing the tribulation saints in Israel. Nu este despre a diviza sfinții din Marele Necaz cu Israel. Everyone who's been saved from the beginning of time till now Toți care au fost Or until salvați de then, la I should say. începutul timpului până atunci, are being gathered together ei vor fi adunați împreună. to be His servants and His witnesses, Să fie servitorului și martorii lui. and He is going to be their King. Și el va fi împăratul lor. Now, it sounds like something so simple, Sună ceva fiind așa de simplu, because we understand that's the point of the millennium anyway, din cauza că înțelegem că acesta este scopul acelor ani de domnie. is that He is going to rule the world for 1,000 years as Este King. că El va domni
ca împărat pentru 1000 de ani. But that's why it's so simple. Dar de aceea este atât de simplu. Because it's not a complicated point. Nu este un lucru complicat. What he's doing during this Ce va time face în acest timp? with those that survived the sheep and goat judgment, Cei care au supraviețuit în acele judecăți a As we have capre și seen, a oi, așa cum am văzut, is that he is, while he's preaching to the world his în way, timp ce el a predicat în întreaga lume căile sale, he is gathering all those that are called by his name to him. el va aduna pe toți care sunt chemați pe numele lui spre el. Where because they love him, Unde, din cauza că ei îl iubesc pe el, they want to be near him. ei vor să stea lângă el. You know, the others stay afar off. Ceilalți stau departe. That's one of the points you'll notice in Revelation. Acesta este unul dintre lucrurile care le vei observa în Revelație. Is that when the devil does gather them, he gathers them from afar off. Este atunci când diavolul îi adună departe. That those who love him Că cei care îl iubesc pe el, are going to gather to him. ei se vor aduna spre el, spre In Isus. fact, it's one of the points you'll see made in Zephaniah 3 so strongly. De fapt, acesta este unul dintre lucrurile care vei vedea în Zephaniah 3 atât That de he tells them, puternic, I will be in the midst of că this. el le spune că eu voi fi în mijlocul He vostru. says the Holy One of Israel is going to be in the midst of Spune, it. cel sfânt al lui Israel va locui în mijlocul vostru. That he's going to be their king and their light and all of that. Că el va fi împăratul lor și lumina lor. So for that side of the survivors, we have an easy Pentru answer. această parte care a celor supraviețuitori avem răspunsul. During his kingdom, they're coming together to rule and reign with him. În timpul în anii de domnia lui, ei vor veni cu el și vor domni și vor conduce cu el. No, it's not some profound hidden secret. Nu este un secret ascuns. It's something the Bible has said plainly from the beginning. Este ceva care Biblia spune simplu de la început. Now the other side of this though Cealaltă parte, dar, is what about the rest of them? este despre ceilalți. Because we began with a strange thought. Am început cu o idee, un gând ciudat. And that's the fact Și acesta este faptul, that part of Magog is still there. parte din Magog încă este acolo. I mean, you think about that. Gândește-te, This union of countries. această uniune a țărilor, Because Magog is treated as the combination of at least two countries. Magog este tratată ca fiind o combinație cel puțin dintre două țări. Meshach and Tubal. Meșac și Tubal. The way it's written clearly teaches that. Felul în care este scris ne învață clar așa. And Gog would be the capital of that. Și Gog va fi capitala. And when you look at that, Când ne uităm la aceasta, it tells you that that capital is survived. ne spune că capitala a supraviețuit, Because he says Gog is still there. din cauza că spune că Gog încă este acolo And at least some part of Magog is și still there. cel puțin o parte din Magog va fi acolo. But if you think back to what we just read in Isaiah 66, De-aia că mergem înapoi, ce am citit în Isaia in 66, fact, let's go back there. de fapt hai să mergem acolo. He already showed us that. El deja ne-a arătat. Isaiah 66 and verse 19. Isaia 66 cu 9. Listen to the country he names. Să vezi țările care le numește. And I will set a sign among them, and will send those that escape unto the nations, to Tarshish, Pool, and Lud, that draw the bow, to Tubal and Javan, to the isles afar off, that have not heard my fame, neither have seen my glory, and they shall declare my glory among the Gentiles. Și voi pune un semn între ei și voi trimite pe cei ce sapă de ei la toate națiunile, la Tarsis, Pul și Lud, pe cei ce încordează arcul la Tubal și la Ivan, la insule de departe, Now, Javan we've talked about before. care nu au auzit de faima mea, nici nu au It's not listed as part of the Antichrist kingdom. Javan we've talked about before. Despre Javan am citit înainte. It's not part of the Antichrist kingdom. Am vorbit înainte că nu este parte din împărăția lui Anticrist. But when we were defining where Tubal was, Dar când am descris unde este Tubal, unde se află, we saw that Javan and Tubal are linked am văzut că Javan și Tubal sunt legate, in the sense that during this point in time, în sensul că în acest timp, which would be 700 to 500 BC, care ar fi în jur de 700-500 înainte de Hristos, consider we're talking about Ezekiel, that's around 500 BC. considerând că vorbim despre Ezechiel, aceasta este în jur de 500 de ani înainte de Hristos,
that they're connected in the sense that they both were famous for slaves and making stuff out of bronze. Că ei sunt conectați în sensul că ei făceau lucruri din bronz. Now, we use that connection Și am folosit această conexiune with old maps cu hărți vechi and with what the Bible teaches și cu about ceea those ce Biblia countries ne învață despre aceste țări. to say that everybody agrees that Javan is what they used to call Greece. Să spunem că toți sunt de acord că Javan este Grecia care I've not found any reasonable person disagreeing with Nu that. am găsit nicio persoană care rezonabilă care să nu fie de acord. I say it that way because you have people who try to put countries everywhere in the world when they do it. Am spus aceasta din cauza că mai sunt și alții care încearcă să pună țările în toată lumea. But of course we saw most all of this is focused around this area logically. Dar cu siguranță am văzut că mult din aceasta se accentua spre această locație. Tubal, I said, as best as I can tell, Tubal, atât de mult cât eu puteam să spun, is Turkey. este Turcia. You don't have to agree with me. Nu trebuie să fii de acord cu mine. In terms of everything we know about the Antichrist kingdom, În termeni despre tot ceea ce știm noi despre împărăția lui Anticrist, it makes sense that it would be. ar face sens că ar fi Turcia. Historically, most people agreed with that. Istoric, mulți oameni sunt de acord cu In terms aceasta. of maps, În termeni de hartă, it wasn't until we decided that the kingdom of the Antichrist had to be based around Europe nu era până ce împărăția lui Anticrist trebuia să fie bazată pe Europa. and we want to make Europe more important in prophecy, Și să fie Europa o parte mai importantă în profeție. that people changed their mind about that. Atunci oamenii și-au schimbat mințile lor despre. But Tubal is very much part of the kingdom of the Antichrist. Dar Tubal este parte din împărăția lui Anticrist. Javan's Greece, but that's not a big deal right now. Javan este Grecia, dar aceasta nu este o problemă mare. The other two there that we've never talked about, Celelalte două care nu am vorbit despre ele niciodată, the best I can tell you, cât de bine pot să spun eu, looking what the Bible says about them, uitându-ne la ceea ce Biblia ne spune despre ele, maps and all that kind of stuff, părțile și toate, when we talk about Pul and Lud, când vorbim despre Pul și despre Lud, is that they're very likely around Morocco and that area. este în jurul lui Maroco și în jurul locației aceea. You don't have to agree with that. Nu trebuie să fii de acord cu I'm aceasta. not even sure about that, so I'm not going to ask you to agree with it. Nici eu nu chiar sunt sigur despre aceasta și nu trebuie să fiți de acord. Tarshish, however, Tarsis, dar, which I gave good Bible reasons to be Algeria, care vă dau motive biblice care ar fi Algeria, as opposed to Spain, where most people put it. Așa cum mulți oameni spun că Tarsis e Spania, You also see it's part of the kingdom of the noi Antichrist. vedem de asemenea că Tarsis este parte din împărăția lui Anticrist. If you remembered our study on Gog and Magog, though, Dacă vă aduceți aminte despre studiul nostru despre Gog și Magog, you will have remembered vă aduceți aminte, that according to Ezekiel 39:2, conform Ezechiel 39:2, and I'm not reading it, so you don't have to și turn nu am there, să citesc și nu trebuie să citesc, să deschiți but you acolo, can do it if you want. dar puteți să deschide dacă doriți. God says that a sixth Și Dumnezeu spune că o șesime, part of Magog parte din Magog, will be spared from that destruction. va fi salvată din acea distrugere. The rest are going to march into war, Restul vor mărșălui în război. but he says the sixth part of you is going to be spared. Spune, dar o șesime va fi salvată. So we already knew Și noi deja știm that at least 1/6 că cel puțin o parte din o șesime of Magog, din Magog, which is part of what makes up, Tubal makes up part of that, care Tubal este parte din aceasta, would at least have to go to the sheep and goat cel judgment, puțin trebuie să fie în acea judecată a capre și acea judecată a oi. because of the fact they survived the Battle of Armageddon. Din cauza faptului că ei a supraviețuit bătălia din Armagedon. And next thing for them is the sheep and goat judgment. Și următorul lucru pentru ei este acea judecată a capre și a oi. The thing that's interesting, though, Lucru care este interesant is to notice that it seems like part of Tarshish and Tubal survive all the way through the 1,000 years. este să vedem că o parte din Tarsis și din Tubal au supraviețuit până la sfârșitul celor 1000 de ani. Because he's talking about sending people to Tarshish to teach them about Jesus. Din cauza că vorbește despre a trimite oameni la Tarsis ca să le vorbească despre Isus And Tubal. și la Tubal. But here's the thing, we saw in Revelation that Magog Dar în Revelație am văzut că Magog
which is what Tubal makes up, care Tubal face parte de Magog, that at least part of that survives cel puțin parte din aceasta supraviețuiește. to be part of the fight that the devil is trying to bring together. Să fie parte din această luptă care diavolul încearcă să o adune. Now, I will even note this about the countries he names, though. Voi ști chiar și despre aceste țări care le numește, dar Those countries that he names in the verse we just read, aceste țări care le-a numit în versetele care le-am citit, if you were to go to Ezekiel 27, dacă ar fi să mergi în Ezechiel 27, which is another place I recommend you reading, but I'm not going there. care este un alt loc care vă recomand să-l citiți, dar nu vom merge acolo. If you were to go there, God gives a list Dacă vom merge acolo, Dumnezeu ne dă o listă of countries despre țări, and cities, despre orașe, and in some case, maybe even peoples, și în alte cazuri chiar și oameni, that offer different services to Tyre. care dăruia servicii diferite spre Tira. Now, all of these we just named are on that list. Toate aceste lucruri care le-am numit sunt pe acea listă. Some of them are listed as fighting for Tyre, Unele sunt listate ca luptând pentru Tira and others as being the servants of Tyre. și altele este ca fiind servitorii Tirei. Now, that's interesting Acesta este interesant because in Ezekiel, din cauza că în Ezechiel, while Tyre has a prince, în timp ce Tira are un prinț, in the prophecy where God is prophesying against him, în profeția unei Gog, Tyre, Gog profețea împotriva lui, Tyre. unei Tira profețea împotriva lui, he tells them that your prince is nothing, le spune că prințul vostru nu înseamnă nimic. that your king is the real problem. Împăratul vostru este problema adevărată. And then he goes on to describe the king of Tyre as being the devil himself. Și apoi descrie că împăratul Tirei este diavolul. That their prince may be the guy who rules the nation on the throne, Prințul lor poate este cel tip care va domni națiunile, va conduce națiunile. but the real ruler of Tyre was the devil. Dar adevăratul conducător al Tirei era diavolul. So when you look at it that Când way, ne uităm în așa fel, by extension, prin extensie, those nations being described in Ezekiel 27 aceste națiuni care au fost descrise în Ezechiel 27 are serving the devil. îl slujesc pe diavol. Not necessarily by knowledge, Nu în mod necesar prin cunoaștere, but by the extension that the devil is the one in charge of Tyre, dar prin aceasta că diavolul este cel în grijă cu Tira. and they had served Tyre, Și că ei slujeau pe Tira they were then serving him. și în așa fel slujeau pe el. Now, I say all of that to bring us back to Revelation 20, Am spus toate acestea să ne aduc înapoi în Revelație 20, where I want to answer what is to me unde vreau să răspund ceea ce înseamnă pentru mine one of the most interesting questions about prophecy. una dintre cele mai interesante întrebări despre profeție. And that's why God lets the devil go after the kingdom. Și aceasta este de ce diavolul lasă să meargă, diavolul liber după împărăție. I mean, if you read Revelation 20, Dacă citești Revelația 20, in the first verses you see where God takes the devil, primul verset vezi unde Dumnezeu le ia pe diavol, he binds him, îl leagă and he puts him in the bottomless pit for 1,000 years. și apoi îl pune la fundul gropii pentru cei 1000 de ani. I mean, the devil's defeated. Diavolul este învins. I mean, he has no power. El nu mai are putere. And yet, after Christ has ruled as king for 1,000 Dar iată, years, după ce Hristos a domnit ca împărat pentru 1000 de ani, he lets him go. îl lasă liber. What is the point of that? Pentru ce îl lasă liber? Well, I think in truth, the point of that is the same answer we had in the first question. Adevărul este, scopul este același răspuns care l-am avut la prima întrebare. This is still part of dividing the survivors. Aceasta este încă parte în a diviza cei care au supraviețuit. He said all those are called by his name are gathering to him. Spune, cei care sunt chemați după numele lui sunt adunați spre el. Those that are afar off Cei care sunt de departe are those who survived the sheep and goat judgment but didn't trust in Christ. sunt cei care au supraviețuit în acea judecată a capre și a oi, dar nu s-au încrezut în Hristos. And so
he's going to extend the devil. El va dezlega pe diavol. And one last time, he's going to go deceive the nations. Și încă o dată el va merge și va înșela națiunile. This part is about deceiving sinners. Această parte este în a înșela pe păcătoși. Because when you read verse 8 again in Revelation 20, Din cauza când citim înapoi în Revelația 20 cu 8, talking about the devil, vorbește despre diavol. it says, and shall go out to deceive the nations which are in the four quarters of the earth, Gog and Magog, to gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea. Și va ieși pentru a înșela națiunile care sunt în cele patru colțuri ale pământului, Gog și Magog, să-i adune pentru bătălie pe ei, ale căror număr este ca nisipul mării. So, just for this, it says he was going to be bound so that he wouldn't deceive the nations again until after the 1,000 years. Înainte de aceea spune că el va fi legat, ca el să nu mai înșele pe națiuni în acei 1000 de ani. And now you see he's going out to deceive them. Și acum vedem că el merge și înșeală. And I believe what he means by this Și cred că ceea ce vrea să spună is in luring them to this battle, he's luring them into sin. în a domni, conduce pe ei în această bătălie, îi conduce spre păcat. The same way he led the fall of the angels. În așa fel cum el a condus acea cădere a îngerilor. That he convinced them that we can take over and we can be God. El i-a convins că ei poate să fie Dumnezeu și ei pot să conducă. And so after 1,000 years, După ce 1000 de ani, he's going out into the nations el va merge la națiuni to convince them of this as well. să-i convingă acest lucru de asemenea. Those who have accepted his kingdom, Cei care au acceptat împărăția lui, but still stayed afar off. dar încă stau de departe, Those who didn't believe in him or trust in him. cei care nu s-au încrezut în el, Those that have been left after these judgments. cei care au fost lăsați după aceste judecăți, The devil's being sent out to gather them. diavolul a fost trimis să-i adune. The same way that in the beginning of his kingdom, În același fel cum la începutul de împărăția lui, all those that are called by his name we saw are gathered to him. toți cei care au fost chemați după numele lui au fost adunați spre el. At the end of the kingdom, La sfârșitul împărăției, all those who don't know him, de domnie, cei care nu l-au cunoscut pe I el, mean, as their God, ca fiind Dumnezeul lor, they're being gathered together against him. ei vor fi adunați, se vor aduna împreună împotriva lui. They're being gathered for destruction. Vor fi adunați pentru distrugere. Revelation 20 verse 9. Revelația 20:9. And they went up on the breadth of the earth and compassed the camp of the saints about, and the beloved city, and fire came down from God out of heaven and devoured them. Și a urcat peste lărgimea pământului și a încercuit tabăra sfinților și prea iubită cetate, dar a coborât foc de la Dumnezeu din cer și a mistuit. So you see, the reason why the devil is unleashed this last time Motivul de ce diavolul este dezlegat ultima dată is to reveal the heart of the nations that are far off este să descopere inima națiunilor care sunt de departe and draw them to their destruction. și să-i conducă spre distrugere. But their destination's already determined for them. Destinația lor este deja determinată. I mean, think about this. Gândește-te, The resurrection unto life has concluded. mierea spre viață deja a fost. That means nobody is going to trust Christ for salvation during this time. Aceasta înseamnă că nimeni nu se va încrede în Hristos pentru salvarea lor în acest timp. Their hearts are still continue in the hardness. Inimile lor încă vor continua în împetrire. We saw that already. Deja am văzut. We saw how they won't get rid of their idols, they'll simply hide them. Am văzut cum ei nu vor scăpa de idolilor, dar îi vor ascunde. So those who've had the 7 years of tribulation to preach to them, Cei care au avut 7 ani de necazuri, de încercări ca să le fie predicat lor. those who've seen, I mean, mighty things of God poured out on this earth and Cei life, care au văzut lucruri minunate ale Dumnezeu fiind vărsate în furia lui. those who saw the Antichrist rise and fall, Cei care au văzut pe Anticrist ridicându-se și căzând. and through all of this never turned to him. Și prin toate ceea ce au văzut nu s-au întors niciodată, nu s-au întors spre el. The 1,000 years is not going to change that. Acei 1000 de ani nu va schimba nimic. The problem from the beginning we saw Problema de la început am văzut is that they love sin, este că ei au iubit păcatul, they love the things of this au world, iubit lucrurile acestei lumi, they love idols, au iubit idolii, they're proud. ei sunt mândri. And because of that, they refuse to Și turn. din cauza aceasta ei au refuzat să se întoarcă. That's not going to change in the 1,000 years. Aceasta nu va schimba nimic în cei 1000 de ani. Now, they may behave to a certain standard, Poate ei vor asculta, vor acționa
într-un fel, because that's required in his kingdom. din caz că aceasta este cum le este cerut în împărăția You lui. understand the Bible says about lost people? Înțelegi tu ceea ce Biblia spune despre cei pierduți? In John 8:44, În Ioan 8:48, that ye are of your father the devil, and the lust of your father you'll do. că voi sunteți din tatăl vostru diavol și pofta de tatălui vostru o veți face. The reason why he's being unleashed at the end of the 1,000 Motivul years de ce el este dezlegat la sfârșitul celor 1000 de ani is to once and for all show who their father is. este încă o dată să le mai arată cine este tatăl lor. Because God's children have already gathered to him in Din Jerusalem. cauza că copiii lui Dumnezeu deja sunt adunați pe el în Ierusalim. That's what we saw in Isaiah 66, Așa ce am văzut în Isaia Isaiah 66, 43. Isaia 43. There's other passages, but in those two we saw it tonight. Și sunt altele pasaje de aceste două le-am văzut în această seară. Here, he's letting them see for themselves Aici el le lasă ca ei să vadă who their father is, cine este tatăl lor. that they're not his. Că ei nu sunt a lui. That when he looks at them and says, "Depart from me, you worker of iniquity, I never knew you." Când el se va uita la ei și le va spune, depărtați-vă de mine, voi lucrători al răului, eu nu v-am cunoscut niciodată. You know, when they're getting ready to go into great white throne judgment right now, Când ei se vor pregăti să meargă la acel tron alb de judecată, that just as they're getting ready to stand before the judge, înainte ca ei să pregătesc să stea înaintea tronului, they're getting that chance to show the rebellion and sin that's in their heart. lor le mai este încă dată o șansă să le arate rebeliunea și că ei sunt împotrivirea. Now, that's not to prove anything to God. Nu este ca să-i dovedească ceva lui Dumnezeu. It's so that when they stand there before the judge, Este atunci când ei vor sta înaintea judecătorului, it's already clear who they were serving. este deja clar pentru cui ei îl vor sluji. You know, these people would not be able to stand before God and say, "Well, I never knew," Acești oameni nu vor putea să stea înainte lui Dumnezeu și să spună că nu te-am cunoscut. because they've had every kind of witness you can imagine. Din cauza că ei au avut orice ce fel de martori care poți să-ți imaginezi. They'll not be able to stand before him and say, "Well, I wasn't that bad of a person," Ei nu pot să stau înainte lui Dumnezeu și să spună nu am fost o persoană atât de rea. because you see that they come to try to dethrone him. Din cauza că vezi că ei vor veni și vor încerca să-l detrăneze pe el. They don't want him as their God. Ei nu îl doresc ca fiind să fie Dumnezeul lor. And that continues all the way to the end. Și aceasta continuă până la sfârșit. And he lets their father loose one last time to lead them, Și el îl lasă pe tatăl lor deslegat încă o dată să-i so that conducă. he can gather them to their destruction. Ca el să poată să-i adune spre distrugerea lor. That's why he's unleashed that last De time. aceea el este dezlegat, Satana este dezlegat Is to gather the nations este ca să adună națiunile, so that they can prove to themselves once and for all ca ele să poată să-și dovedească lor înșiși, that even încă o after dată, having the benefit of his kingdom for 1,000 years, chiar având beneficiul domniei pentru 1000 de ani, their hearts are still so rebellious they would not have him as king. inimile lor sunt atât de rebelioase că ei nu doresc ca să-l aibă ca împăratul lor. Then, when he destroys them, Apoi, după ce el îi distruge, it can never be questioned it's in righteousness. nu mai poate să fie întrebat că nu este în dreptate. And when they stand before him in judgment in the next verses, Și când ei vor sta în judecată, în următorul verset spune, it'll be plain why they're standing there. vor fi simplu, va spune simplu de ce ei vor sta acolo. And you see in verse 10, the devil's done away with after this. Versetul 10 spune că diavolul a terminat, este terminat după. And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Și diavolul care i-a înșelat a fost aruncat în lacul de foc și prucioasă, unde sunt fiara și profetul fals, și vor fi chinuiți zi și noapte pentru totdeauna și întotdeauna. Before this, he was put into the bottomless pit for 1,000 years. Înainte de aceasta a fost pus la fundul gropii pentru 1000 de ani. But here, he's going into the place of final judgment for the lost. Dar acum merge la locul final a judecății pentru cei pierduți. This is the final destination. Aceasta este destinația finală. For anyone who doesn't accept Christ, Pentru toți care nu-L accept pe Hristos, that's the final destination, the lake of aceasta fire. este destinația finală, lacul de foc. So for the devil, Pentru diavol, this is almost like his final judgment. aceasta este
judecătorii finale. He gets one last chance to prove who he is. El își mai dă, lui este dat încă o șansă să dovedească cine este el. And one last chance to prove to the nations who they are. Și încă o șansă să dovedească, încă o ultimă șansă să dovedească națiunea. He's already been judged though, so he doesn't have to wait for a judgment. El a fost deja judecat și nu mai trebuie să aștepte pentru tronul judecății. I mean, we know that the lake of fire and hell were prepared for the devil and his angels. Noi știm că lacul de foc în iad și iadul a fost pregătit pentru diavol și pentru God says îngerul. that. Dumnezeu spune aceasta. And so his destination is determined. Destinația lui este deja determinată. Now, for everybody else though, Pentru ceilalți, dar, you see they're going to be destroyed. vedem că ei vor fi distruși. But then in the next verses, Dar în următoarele versete, you see that the dead are going to be given up. spune că moartea va renunța. And the Bible teaches there's a resurrection unto condemnation. Biblia spune că este o înviere spre condamnare. So this is something maybe we can talk about next week. Aceasta este ceva care probabil putem să vorbim săptămâna viitoare despre aceasta. Which would require me entirely getting away from Zephaniah. Care îmi va cere ca să ies din Zephaniah în întreg. For one night. Pentru o seară. But maybe we can talk about the great white throne. Dar poate vom putea să vorbim despre acel tron mare și and we can discuss the fact that God teaches. Și vom putea discuta că Dumnezeu ne învață. That one evidence His judgment is eternal. O evidență unde judecata sa este eternă. Is those who have been judged according to the sacrifice of Jesus. Este cei care au fost judecați conform sacrificiului Iisus. That He faced judgment for them. Că El a înfățișat judecata pentru ei. When they go through the resurrection, când ei vor trece prin înviere, they receive a body that's incorruptible. Ei vor primi un trup care este incorupt. That means it can't break down, it can't die. Neputrezicios, aceasta înseamnă că nu poate să moară, It's nu not poate temporary. să se strice, nu este temporar. I mean, Paul calls it eternal. Pavel cheamă acest trup etern. And so you know that heaven is eternal. Și noi știm că cerul este etern. But he says that the lost also have their own resurrection to stand before his throne. Dar spune că cei pierduți de asemenea vor avea o înviere care va sta înaintea tronului său. The resurrection is about receiving that eternal body. Învierea de a primi acel trup etern. So it shows you too that the lake of fire is eternal. Și ne arată de asemenea că lacul de foc este etern. But the answer to these questions, dar răspunsul acestor întrebări, as to what happens to the nations that survive the sheep and goat judgment, despre ce se întâmplă națiunilor care a supraviețuit acea judecată a oii și a caprei, is that during his kingdom there will be a dividing process. Este în timpul domniei lui vor fi un proces de divizare. You know, it's like when you pour the dirt in the sifter and you shake it. Este ca atunci când torni pământul sau făina în sâtă și ocean. You know, you're separating the things. Separe lucrurile. During 1,000 years, that'll happen. În acei 1000 de ani ce se va întâmpla? Because all of his people are going to gather to him early in it. Toți oamenii lui se vor aduna spre Isus mai devreme. And at the end of it, și la sfârșit, all those that remain afar off, toți care au rămas departe, those who were not saved, toți care nu sunt salvați, but simply managed to make it through the sheep and goat judgment, dar în mod simplu au făcut în așa fel ca să ajungă în această judecată a caprei. Which means they were part of a nation that met the standards. Și aceasta înseamnă că ei au fost parte din această națiune care a împlinit acele standarde. Then the devil will be set free to gather them together. Apoi diavolul va fi lăsat liber ca să-i adune împreună. For their destruction. Pentru distrugerea lor. For their turn at the judgment. Pentru tura lor de judecată. What we see in this ce vedem is I'm not going to pretend to understand everything about it. Eu nu voi pretinde că înțeleg totul. For example, in Isaiah 65, exemplu în Isaia 65, he seems to teach that people will be born during this time. Se pare că ne învață că oamenii vor fi născuți în acest timp. He talks about the fact that children will no longer die at a young age. Vorbește despre faptul că copiii nu vor mai muri la timp zile fragede. And then if a man were to die at 100, you would think, oh wow, he died young. Și dacă un om va muri la 100 de ani, ei vor crede că a murit prea devreme. So you could read to that what you want. Poți crezi în aceasta ce dorești. But what it would seem to me Dar ce se pare că spunem is that those who are born in this time are even going to be born into rebellion.
este că cei care vor fi născuți în acest timp vor fi născuți chiar în rebeliune. I don't claim to understand all of it, Nu spun că le înțeleg pe toate, but I do think this part is simple. dar cred că în această parte e simplu. That those who are going to be saved, that's already determined at that point. Toți cei care vor fi salvați deja sunt determinați. And so this is about gathering together those who need to be judged. Și aceasta este despre a se aduna împreună pentru cei care trebuie să fie judecați.